Tu din ce cadran faci parte? Că o să începem cu primul cadran, angajatul. În acest cadran își câștigă venitul majoritatea oamenilor. Sunt cei care caută siguranță și beneficii ca răspuns la sentimentul de teamă, o caracteristică a celor care provin din cadranul A. Pentru ei, ideea de a avea un job stabil, siguranță, este de multe ori mai importantă decât banii. Angajatul poate fi CEO sau paznic la o firmă. Nu este vorba despre ce fac, cât despre înțelegerea contractuală făcută cu cel care deține locul de muncă în sine, unde angajatul oferă timp, energie și abilitățile pe care le are angajatorului, care îi oferă la schimb venitul stabilit prin înțelegere. Venit care este în general fix și limitat, iar când un angajat încetează să mai lucreze, venitul lui încetează și el. Principala problemă a cadranului A este că destinul financiar, securitatea și libertatea unui angajat depinde de angajatorul lui. Deci, cum știi dacă ești în cadranul A? Ai un job la care să mergi. Următorul cadran este liberul profesionist. Mulți angajați se satură de lipsa lor de control și aleg să lucreze pentru ei înșiși. Liberii profesioniști lucrează în continuare ca și angajați, dar în același timp dețin și locul de muncă. Aici pot intra medicii, tehnicienii, stomatologii, etc. Toate persoanele care desfășoară activități independente. Ei sunt în general perfecționiștii, cei care merg pe premiza că nimeni nu face asta mai bine ca ei. Iar pentru ei este foarte important să fie respectați ca și specialiști, la fel cum și pentru angajați este importantă siguranța. Liberii profesioniști pot avea venituri foarte mari, dar la fel ca și angajatul, atunci când încetează să mai lucreze, încetează și veniturile lor. Iar venitul este limitat de timp. Și un detaliu important, mulți din cadranul L ezită să instruiască pe alții sau chiar să angajeze, întrucât, odată instruiți, aceștia sfârșesc prin a deveni concurenții lor. Deci, cum știi dacă ești în cadranul L? Ești proprietarul jobului tău. În următorul cadran avem proprietarul de afacere. Acest grup de oameni ar putea fi aproape opusul celor din cadranul L. Spre deosebire de liberii profesioniști cărora nu le place să delege, pentru că nimeni nu o face mai bine decât ei, adevărații proprietari de afaceri sau antreprenori agrează acest lucru. Motoul caracteristic a celor din cadranul P este: de ce să facă el asta când poate angaja pe altcineva să o facă pentru el? Prin urmare, liberul profesionist deține o slujbă, un job. Proprietarul de afacere deține un sistem care poate funcționa și fără implicarea lui. Deci, cum știi dacă ești în cadranul P? Deții un sistem prin care oamenii lucrează pentru tine. Și ultimul este investitorul. Investitorii fac bani din bani. Ei dețin active care produc venituri. Cei din acest cadran, de obicei, au acumulat bani într-unul sau mai multe din celelalte 3 cadrane, iar acum pun banii să lucreze pentru ei să producă și mai mulți bani. Investitorii cumpără în general acțiuni sau părți din companiile deținute de cei din cadranul P, iar acest capital al investitorilor contribuie la dezvoltarea afacerii, alimentând sistemele create de proprietari de afaceri, producând și mai mulți bani pentru toți cei implicați. Deci, cum știi dacă ești în cadranul I? Banii lucrează pentru tine. Există mai multe căi către independența financiară, dar cele mai multe dintre ele duc în cele din urmă spre partea dreaptă a cadranului. Pentru că în partea stângă a cadranului se află 90% din populație care împarte 10% din averea lumii. Iar în partea dreaptă se află ceilalți 10% din populație care împart restul de 90% din averea lumii. Deci, dacă dorești să obții independența financiară și libertate, începe să înveți abilitățile și mentalitatea necesară pentru a te muta spre partea dreaptă a cadranului.